Atas facem mango sticky rice. Hai să începem! Un desert tare bun! Și promit că am o mulțime de trucuri faine pentru voi. Mai întâi pregătim orezul lipicios. Eu folosesc brandul acesta și îl spălăm bine până când apa devine limpede. Voi folosi ceai vrede pentru a face orezul vrede. Dar dacă nu îți place ceaiul vrede, poți să sari peste pastul asta, fără probleme. Oricum, aroma e foarte fină, abia se simte. Când avem ceaiul gata, înturnăm peste orez și îl lăsăm la înmuiat 4 ore. Dacă vrei ca boabele să fie mai lușoase, poți să storci câteva picături de lămâie. Ațintăm mult la curăle. După ce s-am înmuiat, orezul arată cam așa și îi punem direct la abăr. Cât timp se gătește orezul, pregătim sosul de cocos. Punem laptele de cocos pe foc mic și adăugăm zahăr și sare. Amestecăm încet până se topește tot. Când e gata, îl împărțim în două. Prima parte o vom amesteca cu orezul. În a doua parte adăugăm amidon de porumb. Disovăm în apă și o fierbem puțin până se îngroașă. Asta va fi sosul de deasupra. Când orezul este gata, îi amestecăm imediat cu prima parte de sos, cât e încă fierbinte. Așa devine lucios și se leagă frumos. După ce l-am amestecat, îl lăsăm 15 minute să se odihnească. Orezul devine super fin și foarte parfumat. Și gata! Cine iubesc mango sticky rice? Eu! Thank you!